Toată lumea, numele meu este Andy și bine v-am găsit la faze de râs cu pisițele mele personalizate. Da, uitați că se schimbă culoarea. Și să trecem la faze de râs. Am uitat să vă spun, fazele de râs sunt cu mine. Cu mine. Deci dacă râdeți, nu știu ce vă fac. Și voi o să vă arăt tuturor ca să reușesc să trec fără să cad în lava. O să mai încerc o dată. Deci o să mai încerc. Unde? O să mai încerc o dată. O să mai încerc o dată, încă o dată, încă o dată. Wow, toate pisițele seamănă cu mine, seamănă cu mine. Ajutor! Oh, uite niște scări. Am reușit, am scăpat, am reușit și... Aha, nu mai mă păcălești de data asta. Haide să încerc. Mi-e frică, mi-e frică. Și ne-am întors. Sper că n-ați râs de mine, că dacă nu, nu știu ce vă fac. Dacă ați râs de mine, nu știu ce să vă fac. Haideți să vedem mai multe faze de râs cu mine. Gata. Hai să văd. Nu. De ce am căzut? Nu, am căzut. Uite, urcă sunt pisicilor. Nu mai mă păcălești groapă. Așa. Acum o să sar, să știți că eu o să sar. O să sar. Gata, am revenit aici la studio. Așa. Dacă v-a plăcut, dați un like și ne vedem la următoarele episoade. Pa, pa!